Frumoasele mele fecioare, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea bonus, mai târziu, însă asta e. Am avut o perioadă în care și eu am profitat, mi-am dat voie să prelungesc vacanța de iarnă și să petrec mai mult timp alături de cei dragi, dar m-am întors și cu chef de muncă și cu energie, așa că hai să vedem care sunt mesajele bonus pentru voi, dragilor. Începem cu acest minunat oracol. Hai să vedem primul mesaj pentru Fecioară: optimism, ok, frumos, acceptare și reconsideră. Flexibilitate la capătul cărților, wow! Dragi sau drage fecioară, fecioare, dragi fecioare. Mesajele sunt următoarele. Reconsideră o situație pe care ori nu o accepti, ori o accepti de prea mult timp, da? Se poate pentru unii așa, pentru alții invers, cu optimism. E ca și cum uită-te la acea situație care nu mai poate fi acceptată sau care trebuie acceptată cu pozitivitate. Fii pozitiv. Există posibilitatea să se reașeze lucrurile în viața ta, pentru că avem flexibilitate. Este probabil o perioadă de, să o numim, de adaptabilitate sau de, nu știu, cumva lucrurile încep să se așeze cum trebuie să se așeze în viața ta, însă tu trebuie să rămâi cumva pe pozitiv. Trebuie să vezi cumva doar partea pozitivă sau să te centrezi pe pozitiv. Pentru unii dintre voi e un soi de resemnare. Aici îmi vine să spun cu acceptarea asta. Și nu e despre a te resemna, nu. Aici e vorba despre reconsideră. Nu lăsa nimic să te tragă la fund, să te tragă în jos, pentru că aici avem optimism. Fii pozitiv, fii încrezător, fii deschis. Ceea ce nu stă în mâinile noastre să schimbăm, trebuie să acceptăm că nu ține de noi, așadar nu ne rămâne decât să fim pozitivi. Cam asta simt să transmit. Asul de spade. Mesajul este următorul. Uite-te la tine, ești plin de idei sclipitoare. Asul de spade este asul rezolvărilor, să zicem așa. Este asul cu care noi putem să rezolvăm lucruri. Este asul comunicării, este asul pacturilor, da? Sau pactelor, nu știu cum se spune corect. Pacturi, cred că este corect. Este asul, așa cum am zis, a lucrurilor care se rezolvă. Acum, spadele înseamnă aer, spadele înseamnă mintea noastră sau modul în care noi gândim sau modul în care noi tragem o concluzie. Dacă trebuie rezolvat ceva în viața ta și o faci cu pozitivitate, fără să fii, cum spun, tăios, pentru că spada înseamnă, da? Spada are două tăișuri. Este vorba despre un nou început aici, un nou început, fiecare as înseamnă un nou început, un nou început curat, coerent, real sau sincer, da? Spada înseamnă sinceritate. Așadar, indiferent prin ce ai trecut în ultima perioadă, indiferent cât de complicat a fost, tu rămâi, sau cel puțin schimbă chipul și fii optimist. Acceptă că ceea ce nu se poate schimba, nu se poate schimba, rămâi flexibil, curgi cumva așa cu viața, încearcă să curgi cu viața, pentru că aici lucrurile se vor schimba. Vei avea parte de un nou început aici, doar că trebuie să-ți dai voie, îmi vine să zic.
Rege de monede. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Nu știu dacă ți rezonează cu tine sau cu unii dintre voi acest mesaj. Dacă, succesul pentru fiecare dintre noi îl înțelegem diferit. Regele de monede este regele Midas. Regele de monede este cel care tot ceea ce atinge transformă în aur, da? Ai de-a face cu o persoană cu acest gen de energie sau tu ești această persoană, însă indiferent cât de mult statut sau indiferent de statutul pe care îl ai, indiferent de persoana care are acest statut, accepți și ideea de viața este și despre fericire, nu doar despre material? Regele de monede este cartea comodului sau, a persoanei comode sau a comodității, a zonei de confort. Dacă în aceste mesaje vorbesc despre faptul că trebuie să înveți să fii pozitiv și să începi ceva nou aici cu asul de spade, ceva nou nu doar din punct de vedere material, ci și din punct de vedere emoțional, fericire, da? Ești, hai să spunem așa, atât de flexibil într-atât încât să ieși din zona de confort, în care să zici, da, nu vreau doar bani, vreau să fiu și fericit și fac ceva, pentru că dacă sunt comod și rămân așa accept doar ceea ce îmi dă viața, da? Dacă am un statut, am ajuns să am un statut, sunt cineva în această viață, însă nu sunt fericit, trebuie să învăț într-un fel sau altul că trebuie să lupt, da? Să am idei am în capul meu cum să fac. Ce-mi lipsește probabil este cheful de a ieși din zona de confort ca să ajung să găsesc fericirea aia care probabil îmi lipsește. Regina de spade. Nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni. Regina de spade este foarte acuzatoare și rece și tăioasă. Acum aici nu e vorba despre a fi așa. E vorba despre, pentru că aici zice reconsideră această poziție. Da, mesajul este nu coborâ vocea pentru nimeni, adică nu te lăsa mai prejos. Nu e despre ambiție sau ego sau altceva. E despre reconsideră un pic. Poate că modul în care spui lucrurile nu este unul pozitiv. Poate este tăios. Azi de spade avem aici. Poate este legat de o chestie fixă. Regele de monede este cartea taurului, da? Poate că e o chestie fixă în capul tău pe care tu mereu o zici așa, ca un fel de placă stricată. Reconsideră sau cel puțin încearcă să observi lucrurile astea. Pentru că una este să nu mă las mai prejos decât tine, da? Și să nu plec capul și să nu accept anumite lucruri și alta este să o țin pe a mea cu căpoșenie, cum zic eu câteodată, neacceptând alte idei. Sunt lucruri total diferite. Așadar,
Începând cu prima carte, Optimism, ți se cere să fii pozitiv sau să fii optimist, ți se cere să rezolvi o situație, fă ceva, da? Aici fă eforturi, ieși de acolo. Nu trebuie să fii strict, trebuie să fii flexibil. Regina de monede avem la capătul cărților, regele și regina de monede, foarte tare. Nu e nevoie să te sacrifici, poți avea totul. Da, nu e despre sacrificiu. De multe ori cădem în cealaltă extremă în care facem o tragedie, da? Facem o dramă, ca și cum, doamne, dacă nu e, nu știu, habar n-am, dacă nu rezolv ceva sau dacă ceva nu funcționează bine în viața mea, mă duc pe cealaltă extremă și devin, nu știu, ori îmi sacrific absolut tot timpul pe care l-am ca să obțin ceea ce îmi doresc sau să rezolv ceea ce văd că nu merge în viața mea, dar mă duc în extremă în loc să existe un soi de echilibru, o flexibilitate și, nu știu, acceptarea faptului că, Doamne, trebuie să învăț să fiu pozitiv, să mă auto-observ și eu, trebuie să văd unde am și un ravurile, fixurile mele, unde nu sunt flexibil, da? Ce nu accept, ce păreri nu accept, unde sunt foarte mândru. Toate lucrurile astea trebuie văzute, da? Nu e nevoie să faci sacrificii în detrimentul tău, nu e nevoie să faci, nu e nevoie nici să fii de fier. Aici că regina de spade pare a fi dama de fier, da? Ați văzut pelicula cu filmul cu dama de fier? Era aici, mi se pare că vorbea despre Margaret Thatcher, nu știu dacă... Na. Este imaginea care mi-a venit în minte acum. Poate că unele dintre voi, femeile, sunteți foarte tăioase și reci în momentul în care ceva nu vă convine, ceva vă scoate din zona de confort, ceva nu știu, vă provoacă, da? Sunt situații pe care nu le acceptați sau, mă rog, chestii pe care nu le acceptați și nici nu vreți să auziți de ele, ca și cum nu vreau nici măcar să încerc să gândesc altfel. De-aia spun, încercați să vă observați, să vedeți. Regina de monede este mama răniților, să nu uităm. Și aici vorbim despre sacrificii și spune că nu e nevoie să te sacrifici. Sacrificiul pe care îl face regina de monede este că e mama răniților, face de toate pentru toată lumea, dar se neglijează pe ea însăși. Despre ce vorbim aici? Aici avem imaginea damei de fier, cum am zis, și avem imaginea mamei răniților. Aceste două energii sunt energiile care te guvernează în această perioadă, aș spune, da? În care tu te învârți în această perioadă și nu trebuie să fii o persoană excelentă. Nu trebuie să faci nimic în detrimentul tău, dar nici nu trebuie să fii mână de fier într-atât încât să fii inflexibil ca nimeni să nu poată să te scoată din părerile tale, că despre asta e vorba aici. Flexibilitatea este mentală. Și aici prima carte, Optimismul, dragii mei, îmi pare rău, nu pot să spun altceva, da? Avem flirt. Exprimă-ți iubirea, vorbește despre ceea ce simți cu adevărat, lasă flirtatul, că aici nu este vorba despre ne dăm doar așa să facem, să ne cucerim. Nici în relația ta, dar nici dacă ești singur și încerci să cucerești pe cineva. Lasă-ți prietenii să te ajute. La capătul cărților avem romantism. Dragii mei, pentru cei care aveți o relație, aici este despre a rezolva o problemă pe care o aveți, probabil. Ori este o problemă de
Uh, Mie vine să spun lehamite, nu știu de ce îmi vine cuvântul lehamite pentru unii dintre voi. Sunteți cumva sătui așa, ca și când, Doamne, m-am săturat să tac să înghit ceva în legătură cu partenerul de viață sau viceversa, că se poate citi viceversa, da? Când vorbim despre parteneri. Dar aici este despre, ok, reconsideră ce se întâmplă între voi doi. De ce ți s-a făcut lehamite? Ce s-a întâmplat? Ce nu ați rezolvat? Încercați să rezolvați, pentru că aici este as de spade, rege de monede, regină de spade. Avem două personaje care, da, încearcă să aibă dreptate fiecare dintre ei în loc să fie fericiți. Asta e cheia, îmi vine să spun. Lăsați, hai să zicem, imaginea zâmbetului, pentru că flirtul ce înseamnă? Încerc să te cuceresc, da? Însă în relație, când avem o problemă, nu poți să ai această atitudine de în continuare îi zâmbești partenerului ca și cum încerci să se duci într-un fel sau altul, însă nu îți exprimi cu adevărat ceea ce simți. De ce nu îi spui, da, bă prostule, eu te iubesc, da? Spune, bă prostule, te iubesc, hai să vedem ce facem, că nu e ok aici. Eu nu mai tolerez X lucru sau X lucruri. Ce naiba facem? Cere și acceptă ajutorul celorlalți. Mergi și caută sfaturi, nu știu, vorbește cu prieteni de încredere în cazul în care ai persoane așa care te pot susține și, nu știu, sfătui sau, mă rog, îți dă un anumit ghidaj care să te poată ajuta să rezolvi situația. Fă ceva, dar mai mult decât atât exprimă ceea ce simți. Lansează-te și spune ce ai de spus partenerului, pentru că aici este despre a rezolva. În acest card cu romantismul spune așa: sentimentele tale sunt autentice și demne de a fi trăite. Poate că sentimentele tale sunt autentice, poate că îți iubești partenerul sau, mă rog, îl iubești, îți dorești să fii cu el, îți dorești să fie totul bine, însă degeaba simți dacă nu spui lucrurile astea. Ar trebui să începi să accepti ideea, da? Că într-o relație nu poți să fii doar optimist sau să faci sacrificii. Relația este despre sentimente și despre exprimarea sentimentelor și despre învățatul, despre a învăța să rezolvăm problemele cu care ne confruntăm, fără să recurgem la fixisme, la căpoșenie, la acuzații sau la critică. Nimic nu se rezolvă în relație și asta o spun din proprie experiență, nimic nu se rezolvă în relație dacă nu suntem deschiși să spunem lucrurilor pe nume așa cum sunt ele. Da? Fără să începem să ne ciocnim în ego-uri, că fiecare dintre noi are un ego și fiecare dintre noi nu are ce să caute ego în relații, dragii mei, mereu spun asta. Și, bineînțeles, nici să nu lăsăm, să acceptăm situațiile într-atât încât, sau evenimentele care se întâmplă în relația noastră într-atât încât să devină cumva rutinar și să zicem, bă, asta e, ce să mai, da, mai am, de ce să mai zic nimic, că mereu am zis și că bla bla bla. Nu, fiecare dintre noi trebuie să găsim maniera în care să ne rezolvăm problemele. Pentru cei singuri,
Cei singuri pot avea parte de în următoarea perioadă hai să zicem că perioada poate fi despre, nu știu, a cunoaște pe cineva, despre a intra într-o energie din asta de joc de cuvinte, flirt, romantism, poate începe ceva romantic pentru unii dintre voi. Aici, la voi, ideea care este? Nu arată să fie ceva pe termen lung. Poate că ți se cere să fii încrezător, însă în același timp ți se cere să îți dai voie să începi ceva nou. Asta e spade. Dă-ți voie. Dă-ți voie să fii fericit, îmi vine mesajul pentru unii dintre voi. Și ideea este că tu trebuie să pui puțin în balanță, cumva, că nu e ok nici, exact cum am zis mai devreme, da? Nu e ok nici să faci sacrificii enorme în relație, totul trebuie să fie reciproc. Aici avem regele și regina de monede. Mie îmi lasă impresia că persoana asta care va apărea în viața voastră sau care poate a apărut deja, este persoana potrivită pentru voi, însă rezolvați treaba asta cu extremele. Critica este una dintre, critica e în ADN-ul fecioarei. Fecioara poate să fie foarte încăpățânată și foarte tăioasă și foarte critică și vede toate, dar cel mai mic cea mai mică chestie, cea mai mică rahat îl vede și trebuie să-l spună. Încercați să vedeți, reconsiderați chestia asta la voi. Nici nu te sacrifica pentru că fecioara are în ADN și serviciul, dar face servicii peste servicii. Este ceea ce conține fecioara. Dar în același timp, deci aici e nevoie de flexibilitate. Voi trebuie să faceți această muncă interioară în care să echilibrați critica cu sacrificiu, cu serviciu, cu nu serviciu ăla că e muncă, ci serviciile pe care le faceți în relațiile voastre. Pentru că fecioara poate ajunge să fie mamă în loc de parteneră, poate să ajungă să fie, și tată în loc de soț, atenție, pentru partenerul de viață mă refer. Observă-te și vezi ce trebuie să schimbi la tine. În relații ne facem servicii unul celuilalt, însă nu servicii fizice. Tu faci mâncare, eu spăl vasele și asta înseamnă iubire între noi. Nu. Serviciile în iubire, dragii mei, sunt emoționale. Sunt exprimarea emoțiilor. Încerc să fiu cât mai, nu cât mai romantic, că până la urmă trebuie să fii romantic, să vomiți de atâta romantism. Nu e despre asta, îmi pare rău că fac gesturi de genul ăsta. Este vorba despre a arăta că ceea ce fac pentru partenerul de viață sau a învăța să fac anumite lucruri pentru partenerul de viață, că aici vorbim despre cei singuri, să învăț să spun ce simt, să învăț să mă exprim din inimă, nu să încep până când le adun eu aici că accept și când răbuvnesc aici regina de spade, mamă, tai și spânzuri, da? De-aia spun, extremele nu sunt ok, trebuie să observați care sunt extremele voastre, rezolvați-vă problemele ca să puteți să intrați în relații sănătoase. Cam asta este ideea, dragii mei. Dar mesajele astea sunt valabile și pentru cei care au deja o relație. Nu e doar despre cei singuri. Învățați să flirtați. Dacă sunteți singuri și încă n-a apărut nimeni în viața voastră, încercați să învățați să vă deschideți sufletește. Dacă nu, cereți ajutorul prietenilor, că aici despre asta e vorba, da? Întreabă-ți prietenii, băi, dar tu cum îi spui lui al tău că-l iubești? Sau cum
nu știu, cum funcționează relația ta, de exemplu. Caută informații, poate că din experiențele altora te poți inspira, de ce nu? Avem delfinii, bucurie și cooperare. Ia uite, cooperează cu bucurie, dragă fecioară. Avem broasca țestoasă, lentoare și protecție. Și avem logodnicul sau soțul. Avem căsnicie sau căsătorie pentru unii dintre voi. Avem la capătul cărților vrăjitoarea, magie și blesteme. Eu am mai văzut acest aspect la unii dintre voi. Acum, e ca și cum aici, eu cred că unii dintre voi sunteți axați doar pe partea financiară pentru că voi n-ați întâlnit încă pe cineva cu care să, nu vorbesc de cei care aveți o relație, da? Cei singuri. Sau chiar și cei care, bine, cei singuri, adică și cei despărțiți, da? Care au avut relații înainte. Voi credeți că e un soi de blestem aici pentru voi. De-aia sunteți doar pe bani axați. Mă rog, pe bani, pe succes, pe partea materială, da? Aveți această credință limitativă cum că dacă ai bani n-ai cum să fii fericit. Ăia care sunt, sau mă rog, dacă ai bani n-ai parte de iubire, ăia care au iubire n-au parte de bani și așa mai departe. Sunt niște credințe limitative aici care trebuie reconsiderate, da? Aici este vorba în viață, în orice arie a vieții noastre este despre cooperare, despre reciprocitate este această viață și despre iubire este această viață. Această viață nu este despre bani, ni s-a spus că este despre bani, că toată lumea vrea să aibă succes. Însă, realitatea este alta. Realitatea este despre că viața este despre fericire, da? Sau despre iubire, mai exact. Pentru că fericirea o înțelegem cu toții în mod diferit. Însă, aici ne arată o imagine a unei căsnicii. O căsnicie care are nevoie de cooperare sau o posibilă căsnicie între tine și cineva, da? O căsătorie, o cerere în căsătorie, de ce nu? Putem să vorbim despre această relație, ca să nu mai zic căsnicie, această relație are nevoie de cooperare a ambilor parteneri, are nevoie de bucurie și, hai să-l numim dacă vreți, pozitivitate și optimism. Această relație are nevoie de protecție, de a fi protejată, de a fi luată încet, pas cu pas. Nu se poate face nimic pe repede înainte. Această relație are nevoie de schimbare a unui chip. Fiecare dintre cei doi trebuie să schimbe chipul în legătură cu anumite credințe limitative pe care le aveți. Da. Se cere flexibilitate, dragii mei. O călătorie. Ai toate răspunsurile sau deții toate răspunsurile. Această persoană are harta în mână și știe ce vrea, unde vrea să ajungă. Ai toate răspunsurile, tu știi ce ai de făcut. Aici e ca și cum nu trebuie să-ți mai spună nimeni nimic. Nu ai nevoie de aripi ca să zbori, poți să faci sau să iei decizia pe care tu consideri că e benefică pentru tine și finalurile sunt inevitabile. Da, știm cu toții că finalurile sunt inevitabile, însă aici nu este vorba despre o despărțire. Pentru cei care sunteți într-o relație complicată, probabil că nu rezonați cu nimic din ceea ce am spus până acum, pentru că aici nu e vorba despre o despărțire în această etalare, în totalitatea ei, nu. Aici este vorba despre finalizarea unei situații, rezolvarea unei situații. Pe această linie avem
a reconsidera modul în care gândești, modul în care spui lucrurile cu regina de spade, modul în care critici, probabil. Dă-ți voie să te ajute prietenii, stai de vorbă cu oamenii apropiați ție sau cu oamenii în care tu ai încredere, pentru că aici avem un partener cu care te vei căsători sau un soț deja, sau mă rog, o soție. Deci aici vorbim despre faptul că dacă ceva ajunge la final prin căsătorie, nu ajunge prin despărțire, da? Deci vorbim despre un compromis aici. Dacă sunteți deja căsătoriți, vorbim despre un compromis. Atâta timp cât ne compromitem în relația noastră și finalizăm ceea ce am făcut până acum, pentru că am tăcut, am înghițit sau am fost în extremele alea cu sacrificiu, cu nu știu ce, dacă se finalizează lucrurile și nu se mai acceptă anumite lucruri și se vorbesc din inimă și se spune ceea ce se simte, ce simte fiecare dintre parteneri, lucrurile se vor schimba în viața voastră. Protestează, ți se spune. Dom'le, când ai ceva de spus, de ce să te resemnezi? Când ai ceva de spus, de ce să taci și să înghiți și să te sufoci cu propriile tale emoții sau cuvinte? Insist, nu trebuie să mergi nici în cealaltă extremă, să începi să dai cu spada și în stânga și în dreapta. Nu e despre asta, este despre flexibilitate, pozitivitate, exprimare cu iubire și cam asta este ideea. Așa că, dragii mei, ce să zic, ai toate răspunsurile, sunt în tine, caută-le. Știi ce ai de făcut. Doar trebuie să treci la acțiune. Nu mai am altceva. Ciao!